Bună ziua, bine v-am regăsit. A trecut ceva timp de când nu ne-am auzit. Așa cum v-am obișnuit, și de această dată vă supun atenției o nouă problemă apărută la acest BMW Seria 5 modele 60, și anume mi-a apărut o defecțiune pe sistemul de parcare. Am verificat acustic toți senzorii de pe mașină și am constatat că unul dintre senzorii de pe bara spate nu funcționează. Mai exact ce am făcut? Am apropiat urechea de fiecare senzor și am constatat că unul dintre senzori nu produce acel zgomot, acel ticăit. De această dată voi demonta bara spate. Voi încerca să înlocuiesc senzorul și sper că problema să fie de la senzor și nu de la traseul electric. În ce constă această eroare vă voi arăta imediat. Pornim motorul și imediat a apărut eroarea. Uitați. Voi apăsa butonul de parking. Asta făcând posibil intrarea în modul parcare și nu indică absolut niciun fel de obstacol. Verificarea senzorilor vom face de următoarea manieră. Ne vom apropia de fiecare senzor în parte. Sistemul de parcare trebuie să fie pornit din butonul pe care vi l-am indicat mai devreme. Ne ducem cu urechea în zona senzorului și trebuie să auzim un ticăit. Acesta este funcțional, primul. Cel de-al doilea este funcțional. Al treilea, așa cum puteți observa, nu. Al patrulea, da. Pentru a ajunge la acest senzor trebuie să înlăturăm aceste capitonaje, stânga-dreapta. Cele două șuruburi care fixează bara sunt acesta și acesta. Tors de 30 se va folosi pentru deșurubarea lor. Același lucru și în această parte. 1, 2. Acest tub de 8 voi deșuruba șuruburile în această zonă. Primul șurub, cel de-al doilea. Încerc să focusez.
face să... Acesta este senzorul cu problemă, care nu funcționează. A mai fost schimbat în urmă cu foarte puțin timp, pentru că îi da jos. Apăsăm pe clipsul acesta. Și voi încerca un nou senzor. Uitați. Poziție. Îl împingem bine și deja s-a produs schimbare. Acesta a fost înlocuit acum când am cumpărat mașina. Acesta a fost înlocuit cu foarte puțin timp, dar văd că a reapărut problema pe el. Așa se prezintă în momentul de față sistemul de parcare. Din ce se poate observa, este perfect funcțional. Decuplăm butonul, totul este în regulă. Cuplăm butonul, se activează senzorii de parcare. Întrucât este cel de-al doilea senzor pe care îl schimb în poziția aceasta pentru a elimina orice suspiciune de defect al circuitului electric, voi lua senzorul din partea aceasta și îl voi înlocui cu acesta. Deci voi schimba locurile. Vom introduce acești 4 bombi. Poți să-mi filmezi când tu și becul ăla? Care bec? La mine? Așa cum puteți observa,
În momentul de față nu mai avem nicio eroare. Pentru a verifica funcționarea senzorilor, am lăsat în spatele mașinii, în imediată apropiere, trepiedul de la cameră pentru a identifica un obstacol. Avem două posibilități pentru a verifica funcționarea. Odată, prin apăsarea acestui buton. Uitați. Când totul este în regulă, culoarea LED-ului trebuie să fie permanent verde, nu intermitent. Uitați, a identificat un obstacol, întrerupem, s-a decuplat sistemul de parcare, băgăm în marșarier și se pare că totul este în regulă. Dacă aveți comentarii, sugestii, vă rog lăsați-le în rubrica de comentarii. Dacă doriți să vizionați și alte tutoriale, puteți să vă abonați la acest canal. Astea fiind zise, vă doresc toate cele bune și să ne auzim cu bine. La revedere!